Cine a zis că mâncare sănătoasă nu poate fi delicioasă, n-a gustat astea. Frigărui din piept de pui la grill și cartofi la cuptor cu brocoli. Curățăm cartofii de coajă, apoi îi spălăm cu apă bine. Și îi tăiem după bunul plac. Eu de așa pentru că așa prefer. Între timp a venit și fetița mea să îmi țină companie, așa că ne-am distrat puțin. Tai pieptul de pui în bucățele medii și îl condimentez după gust. Legumele colorate dau viață frigăruilor, așa că eu am ales ardei galben, ardei verde și roșu. Folosesc rom prefiat, așa că l-am porționat și pe acesta, în bucățele medii, dar pe cât posibil egale. Aici tai roșiile, le vreau bucăți mai mari să se simtă prospețimea și savoarea pe care o lasă atunci când pun frigăruile pe grill. Am așezat în platou toate legumele de care am nevoie. Adaug și ciuperci, porționate în dimensiuni egale, Și brocoli. între timp pregătesc cartofii într-o tavă și adaug brocoli. Sunt atât de frumusi ca niște copăței micuți. Condimentez cu sare, piper și ce mai doriți voi. Eu am pus și un pic de chili pentru că băiatului meu îi place foarte mult picant. Adaug ulei, pulbere de usturoi Și cartofii noștri auriși și delicioși merg la tot. Avem toate ingredientele pregătite și porționate, deci să trecem la treabă. Luăm un băl de frigărui și așezăm rând pe rând fiecare ingredient în parte. După bunul plac, eu am așezat în așa fel, pentru că mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit. Uitați cât de frumos și se vede fiecare detaliu de pe frigăruia mea. Procedăm la fel cu toate frigăruile. Într-un blender, pregătesc sosul pentru marinadă. Adaug 2 cirpe tăiate în 4 și restul de ardei rămas. Ceapă verde, sos de roșii, pornesc blenderul și mixez la viteză mare până obțin o pastă. Adaug o lingură de miere și mixez din nou. Am primit și o mână de ajutor din partea fetiței mele. Apoi am scos sosul pentru frigărui într-un bol. Marinada este gata, așa că ne pregătim să ungem frigăruile cu marinadă. Așezăm în platou rând pe rând frigăruile și ungem frigăruile pe o parte și pe alta până terminăm toate frigăruile de uns. Pe grillul preîncălzit la 200 de grade așezăm frigăruile rând pe rând pentru 15 minute pe fiecare parte. Nu aveți idee ce miros este la mine în bucătărie, o atmosferă de un mai muncităresc. Întoarcem frigărurile pe cealaltă parte. Frigărurile sunt gata, așa că le scoatem pe un platou pentru a le servi. Între timp, cartofii la cuptor și brocoli sunt gata, o combinație echilibrată și sănătoasă, simplu și gustos și plin de culoare. Dacă ți-a plăcut rețeta, lasă-mi un comentariu și spune-mi ce parte ți-a făcut poftă cel mai tare și dacă vrei să mai postezi astfel de rețete rapide și gustoase, dă un share ca să vadă și prietenii tăi. Promit că urmează și alte idei delicioase.